Ok, și salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod. La un nou episod din Case Opener. Așa să intră în joc. Acum dacă să aud chiripitul, sunt papagalii mei. Pentru că filmez în joc. Și hai să deschidem niște cuținuțe, nu? Hai să deschidem, bravo. M-am gândit dacă să încep o serie de Shadow Fight. Ați vrea? Și nu-s la primul act, și nu-s la primul act, sunt la al doilea. Și aminte, mi-am destule. Și n-am Shadow Fight cu hack. Vă zic. De acum. Că nu îl am cu hack. Cu hack-ul. Ce să vă mai zic nou? Da, o să apară o serie cu ăla cu Agario pe telefon. Că să ziceți în comentarii dacă vreți lider, eu. Pentru că dacă e Agario ori lider eu. Diepio, și Diepio. Pentru că am găsit o aplicație care e Diepio. Și pot să-l filmez Diepio. Simplu ca bună ziua. Sper să-mi pice ceva bun. Aha, SG. Bă, îmi pică de două roz. Trebuie să-mi pice și una galbenă și una roșie. În afară de Deagle ăsta. Mai bună caut de 7000 de ori. Bonpile. Baby, I'm a orphan. Mamă, cum s-a oprit între două zirca. Și... Cuțit. Nu trec cu cuțitul. Taceți! Sau dacă faci sărpul. Ai chiar senti? Mamă, dar câte trebuie mâncați așa? Și mie îmi dă un SG Battle Scan. E cu cuțitul. L-am văzut. Ce e pana mea? Hai să băgăm la panuri. Poate norocul e cu noi și... O, uitați aici un cate pe aia. Nu știu de băla. Să nu bage cutul de 600? E bine, nu! Uite, asta a pornit. Mama mea. Oameni ăștia ai tăi sunt ăștia negri. Mă miros? Ăștia negri. A intrat mama peste vide. E bine, sper să câștig, chiar dacă am 24 șansă. Măcar e bine că n-am 0. E dacă câștig o să iau vreo cuțite șmechere. Uitați. Cuțite. Nu ne uit. Nu. De ce e viața așa de crude? Dar nici nu fac Legendary Eagle. Ăla suprim. E căcatul ăsta de cutie, pentru că vreau. Până în 100 nu deschidem.
Închide ușa. Ușa. Închide-o. Închide ușa. Nu pot. Taci. Chiar senti. Bine? Taci. Taci. E chiar senti. E Lady Gale. Oh my god. Cases. Egira. And the last case. Win. Hai că ai deschis. Taci. Taci. Oh my god. USP. Oh my god. USB. Oh my god. A fost și cu acest. Ce dacă am